vă rog să vizionați programul nostru foarte special, făcut pentru dumneavoastră, în mod special, un public nu foarte generos, dar simt eu că sunteți călduros așa, nu știu de ce. După cum vedeți, n-am mai stat în fața publicului niciodată și am emoții foarte, foarte mari. Așa că o să chem colegul meu să înceapă totuși el, că eu cred că e mai bine. Gogule, vii mai aici lângă mine. Piesa 14. Piesa 14. Piesa 14. Gogule, nu găsesc piesa, ne-a luat ăștia, nu găsesc. Era dracu de piesă, ne-a furat ăștia piesa. Vine lângă mine acum, că nu pot singur, știi foarte bine. Gata, Gogule, acum. În dreapta, nu fi neam de târlă. 3 și băia. Începem, da? Începem. Zise mama către mine, către mine, către mine. Zise mama către mine, către mine, zău. Zise mama către mine, către mine, către mine. Zise mama către mine, către mine, zău. Zise mama către mine, către mine, către mine. Zise mama către mine, către mine, zău. Zise mama către mine, către mine, către mine. Zise mama către mine, către mine, zău. Zise mama către mine, către mine, către mine. Zise mama către mine, către mine, zău. Zise mama către mine, către mine, către mine. Zise mama către mine, către mine, zău. Zise mama către mine, către mine, către mine. Zise mama către mine, către mine, zău. Zise mama. Mă, fiți-a melodia, dracu. Intră-mă odată în melodie. Trebuie că mai avem foarte puțin și intrăm în strofa a doua. Mă, dar e lungă rău, dă-o dracu de aici. Mai bine lungă, tanti, decât scurtă. Ce dracu faci cu ea? La de-astea ești bun, va să zică. Și zici că intri în melodie odată, da sau nu? Intru acum, tanti, dar m-ai întrerupt în momentul de creație. Păi atunci iartă-mă, mă, n-am vrut, iartă-mă. Știi că eu te respect și iartă-mă. Știu, dar foarte puțin mai aveam. Hai. 3 și ver. Zise mama către mine, către mine, către mine. Zise mama către mine, către mine, zău. Zise mama către mine, către mine, către mine. Zise mama către mine, către mine, zău. Zise mama către mine, către mine, către mine. Zise mama către mine, către mine, zău. Zise mama către mine, către mine, către mine. Zise mama către mine, către mine, zău. Zise mama către mine, către mine, către mine. Zise mama către mine, către mine, zău. Zise mama către mine, către mine, către mine. Zise mama către mine, către mine, zău. Zise mama către mine, către mine, către mine. Zise mama către mine, Lasă-o dracului meu odată! Ce-i mă asta? Ce melodie e mă asta? Ascultă-mă aici. Stau în poartă, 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 băi. Stau în poartă, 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 băi. Stau în poartă, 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 băi. Stau în poartă, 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 băi. Stau în poartă, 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 băi. Stau în poartă, stau în poartă, stau în poartă, stau în poartă, stau în poartă. Bă, dar stai în poartă, dar de ce dracu stai în poartă că m-ai zăpăcit o jumătate de oră aici? Bă, stau în poartă ca să aud ce zice măta către tine, că m-ai zăpăcit o jumătate de oră. Mulțumim! Mulțumim!